Binecuvântat să fie Domnul care și-a mânt bunătatea față de fiecare dintre noi. Amin. Dragii mei, suntem împreună în casa Domnului ca să avem o părtășie sfântă în locul acesta. Am vrea să împechim în închinarea noastră rugăciunea, cântarea, învățătura din cuvânt și peste toate avem nevoie de călăuzire de sus, ca unii care înțelegem bine că fără Domnul nu suntem în stare să facem un lucru bun. Aș vrea să începem părtășia noastră, chemându-L pe Domnul să ne fie binevoitor, rugându-L să ne ajute și aș vrea pe fratele Gabi Costa să îl solici și să roage Domnul în sensul acesta. Aș vrea să vă invit de data aceasta să ne apropiem împreună cu reverență de Cuvântul Domnului. V-aș îndemna să lăsați la o parte orice altă preocupare, orice altă activitate. Suntem aici ca să ascultăm Cuvântul Domnului și am să-L citesc din Epistola lui Iacov, din capitolul 1. Voi citi de la versetul 16 până la 25 inclusiv, pagina Bibliei 1187. Iacov, capitolul 1, de la 16 la 25. Nu vă înșelați, preiubiți mei frați. Orice mi se dă bun și orice dar desăvârșit sunt de sus, pogorându-se de la Tatăl Luminilor, în care nu este nici schimbare, nici umbră de mutare. El, de bună voia Lui, ne-a născut prin cuvântul adevărului, ca să fim un fel de pârgă a făpturilor Lui. Știți bine lucrul acesta, preiubiții mei frați. Orice om să fie grabnic la ascultare, încet la vorbire, zăbavnic la mânie. Căci mânia omului nu lucrează neprihănirea lui Dumnezeu. De aceea, lepădați orice necurăție și orice revărsare de răutate și primiți cu blândețe cuvântul săvit în voi, care vă poate mântui sufletele. Fiți împlinitorii cuvântului, nu numai ascultători, înșelându-vă singuri. Căci, dacă ascultă cineva cuvântul și nu-l împlinește cu fapta, seamănă cu un om care își privește fața firească într-o oglindă și, după ce s-a privit, pleacă și uită îndată cum era. Dar cine își va adânci privirile în legea desăvârșită, care este legea slobozeniei, și va stărui în ea, nu ca un ascultător uituc, ci ca un împlinitor cu fapta, va fi fericit în lucrarea lui. Amin. Amin. Vă invit, dragii mei, să ocupați ca de obicei un bun venit tuturor celor ce după masa acestei zile ați ascultat de îndemnul Duhului Sfânt să căutați fața Domnului, să pășiți pragul unei case de rugăciune și să ne închinăm împreună. Domnul pe tot să ne binecuvânteze. Amin. Amin. Mi-aș dori ca în tot ce se va face în locul acesta, în numele Domnului să fie cinstit, înălțat. Mi-aș dori ca sufletele noastre să capete din partea Domnului o binecuvântare și, nu în ultimul rând, mi-aș dori să se întâmple cu noi ceea ce era de dorit să se întâmple și cu credincioșii corinteni. Pavel le spune la un moment dat, într-un cuvânt care sună poate amustrat, că ei ar fi trebuit să se adune la oaltă ca să devină mai buni. Din fericire, la ei nu prea se întâmpla lucrul acesta, dar așa să se întâmple cu noi. Când vom pleca din locul acesta, să fim mai buni decât atunci când am intrat. Amin. Amin. Vă chem să lăudăm pe Domnul cu o cântare comună. După cântarea comună se pregătește orchestra să laude pe Domnul și am să vă rog să mă anunțați ca de fiecare dată, pentru că mă simt ca un bucătar care trebuie să pregătească ceva și trebuie să știe ingredientele pe care le are la îndemână. Dacă aveți o cântare, dacă aveți o poezie, vreau să vă spun că frumusețea părtășiei constă în aportul dumneavoastră. Noi nu suntem doar eu și fratele de aici ca să evoluăm și dumneavoastră să uitați la noi și la sfârșit să dați note ca un juriu. Noi suntem aici să ne închinăm împreună. Asta înseamnă că fiecare puteți să participați la părtășia și la frumusețea cu închinării din după masa aceasta. Pe toți Domnul să vă binecuvânteze. Amin. Slăviți să fie Domnul! Amin. Spun lucrul acesta pentru că consider din toată inima că Dumnezeul nostru merită să fie slăvit. Chiar și prin acest mesaj pe care voi încerca să-l împărtășesc, vă iau ca numele Domnului să fie slăvit. Și timpul acesta în care stăm aici să fie un timp prieten și binecuvântat pentru noi toți.
Cred că este foarte ușor, după cum a fost citit, să înțelegeți care este tema și care este textul acesta și ce ar vrea să facă ca și o temă principală mesajul care a fost citit. Cuvântul lui Dumnezeu este tema principală și mesajul este tocmai acest cuvânt pe care noi îl citim în fiecare zi. M-am gândit că fiecare dintre noi, oameni și creștini, facem câțiva pași în lumea aceasta. Și la începutul primului mesaj am considerat și am spus că fiecare creștin are nevoie de Duhul Sfânt. Și am încercat să arăt felul în care Duhul Sfânt lucrează în viața fiecărui om. Un alt lucru și un alt pas care am încercat să-l arăt și să vă aduc aminte este acela că Domnul Iisus Hristos este Dumnezeu. Și am căutat în cartea lui Ioan să privim și să ne aducem aminte ceea ce spunea Domnul Iisus Hristos despre El. Și El spunea în cartea aceasta că este Mesia, este pâinea vieții, este lumina lumii. El spunea în cartea aceasta că este pâinea vieții, este ușa oilor. Și El a încheiat în momentul în care era înaintea lui Pilat și a spus că El este împăratul și El este împăratul nostru. În seara aceasta consider că trebuie să facem un alt pas. Și fiecare dintre noi avem nevoie de cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că fără acest cuvânt, noi, cei care suntem aici, nu putem să înaintăm. Noi avem nevoie de Duhul Sfânt. Noi avem nevoie de Domnul Iisus Hristos ca Mântuitor, dar în același timp avem nevoie de acest cuvânt al lui Dumnezeu care este adevărat. Un cuvânt al lui Dumnezeu care, așa cum spunea, este adevărat, ne sfințește, ne aduce credință, ne aduce mântuire. Este un cuvânt, așa cum spus, desăvârșit, un cuvânt care dă libertate, un cuvânt care aduce fericire. Toate aceste lucruri le găsim în cartea aceasta. Și mai mult decât atât, găsim și îndreptare, găsim și călăuzire, pentru că în cartea aceasta se găsesc cuvintele lui Dumnezeu. Mă gândeam și joi seara era citit Psalmul 119 și Psalmul acesta spunea încă de la începutul lui, cum a fost citit primele 17 versete, menționa de două ori cuvântul fericire și îl spunea în felul următor. De două ori cuvântul fericire, continua mai departe cu îndreptare, continua mai departe cu călăuzire, bucurie, comoară și spunea așa, fericire, ferice, spunea versetul 1, de cei fără prihană în calea lor și de cei care umblă totdeauna în legea Domnului. Oamenii aceștia sunt fericiți. El spune așa, ferice de cei ce păzesc poruncile Lui și care îl caută din toată inima lor. Spunea versetul 9 că oamenii aceștia care se îndreaptă după acest cuvânt sunt feriți de păcat. Și lucrul acesta este valabil și pentru tine și pentru bătrâni. Pentru că cuvântul lui Dumnezeu ne îndreaptă și ne arată cum trebuie să trăim. Versetul 11, stând cuvântul tău în inima mea ca să nu păcătuiesc împotriva ta. Acesta este cuvântul lui Dumnezeu. El spunea mai departe în versetul 14 că în momentul în care urmez învățăturile tale, pentru mine este o bucurie. Și bucuria vine prin acest cuvânt. El spunea mai mult decât atât, mai mult decât bucurie, mai mult decât fericire, cuvântul acesta este o comoară. Și acesta este cuvântul care este vestit prin Evanghelie ori de câte ori ne întâlnim în locul acesta. Și el continuă în versetul 16 și spune, mă desfătez în orânduirile și nu uit cuvântul tău. Este menționat lucrul acesta și spune așa, fericire, fericire, îndreptare, comoară, bucurie, desfătare, toate acestea în cuvântul lui Dumnezeu. Psalmistul 1 menționa tocmai același lucru și întărea și spunea același lucru. Ferice de omul care nu se duce la sfatul celor răi, nu se oprește pe calea celor păcătoși, nu se așează pe scaunul celor pașocoritori. Și versetul 2 spune așa, ferice de omul acela care își găsește plăcere în legea Domnului, și zic și noaptea fugetă în legea Lui. Și mai mult decât atât spune că omul acela care cugetă la acest cuvânt al lui Dumnezeu, ajunge să rodească. Noi cei care suntem aici, am vrea să nu fim uscați, să avem tot timpul sevăr în noi. Oamenii care privesc la noi să vadă roadă și roada Duhului Sfânt.
Dar nu putem avea viață noi dacă nu avem parte de acest cuvânt și dacă nu-l trăim în fiecare zi. Și Psalmistul spunea că omul acela care își găsește plăcere în legea lui Dumnezeu și cugetă la legea aceasta zi și noapte, este asemănat cu un pom sădit lângă un izvor de apă, care își dă rodul la vremea lui și ale cărui frunze nu se veștejesc, tot ce începe duce la bun sfârșit. Acesta este omul care se apleacă asupra acestui cuvânt și nu numai că îl primește, îl și împlinește. Și roada, dacă ne gândim la lucrul acesta, roada nu este pentru pom. Roada este pentru cei din jur. Pomul rodește. Cei care se apropie de pom tot timpul vor vedea frunze, dar mai mult decât frunze au nevoie de rod ca să-și hrănească. Tocmai lucrul acesta spune și cuvântul Domnului. Noi cei care suntem aici nu trebuie să fim doar verzi, nu trebuie să avem doar frunze, ci trebuie să rodim. Și roada noastră este prin Duhul Sfânt, dacă rămânem în cuvânt și împlinim acest cuvânt. Cuvântul Domnului spune și Iacob, menționam că de la început și el se numea așa roba lui Dumnezeu și roba lui Iisus Hristos. Și în acest capitol întâi parcă vine și arată felul în care noi, ca și copii al lui Dumnezeu, trebuie să trăim pe pământul acesta. Și de la versetul 2 până la versetul 4 spune, fraților, să priviți ca o mare bucurie când treceți prin felurite încercări. Pentru că încercările vin și peste cei buni și peste cei răi. Dar copiii lui Dumnezeu, în vremea aceasta care sunt, trebuie să aibă bucurie. Pentru că încercările prin care trec spune că încercarea credinței voastre lucrează răbdare. Și copiii lui Dumnezeu trebuie să se bucure când trec prin necazuri și să nu fie ca și aceia care în momentul în care ajung într-un necaz, mi se pare că s-a sfârșit lumea. Copiii lui Dumnezeu trebuie să aibă bucurie și în necazuri. El venea mai departe și spunea așa că copiii lui Dumnezeu, mai mult decât atât, decât bucuria care trebuie să o aibă, ei trebuie să se bazeze și pe înțelepciunea care vine de sus, de la Dumnezeu. Noi ca și oameni, de multe ori când trecem prin anumite probleme, găsim noi soluții și nu totdeauna, așa cum spunem noi, drepte. Și găsim tot timpul ocolișul. Dar Iacov vine și ne spune în felul următor că dacă vreunea dintre noi îi lipsește înțelepciunea, el spunea voi, s-o ceară de la Dumnezeu care dă tuturor cu mână largă și fără mustrare și ea îi va fi dată. Și vorbim despre această înțelepciune în capitolul 3, cu versetul 8, 3 cu 17, spune așa. Înțelepciunea aceasta care vine de sus este întâi curată, pașnică, blândă, ușor de înduplecat, plină de îndurare și de roade bună, fără părtinire, nefățarnică. Și roada neprihănirii este semănată în pace pentru cei ce fac pace. Copiii lui Dumnezeu, în vremea aceasta în care sunt, trebuie să aibă bucurie. Copiii lui Dumnezeu trebuie să se bazeze mai mult decât pe înțelepciunea lor, pe înțelepciunea lui Dumnezeu. Pentru că El cunoaște toate lucrurile, cunoaște prezentul și viitorul nostru. Noi de cele mai multe ori suntem mărginiți și nu știm ce va duce ziua de mâine, dar Dumnezeu care ne-a creat este a tot știutor. De aceea, haideți să ne încredem în El. Omul Dumnezeu spunea mai departe că în versetul 9 până la versetul 11 spune că copiii lui Dumnezeu trebuie să aibă o atitudine plăcută. Chiar dacă sunt într-o stare mai înaltă sau mai joasă, chiar dacă sunt mai bogați sau mai săraci, mai înțelepți sau mai puțin înțelepți, El spune așa, despre fratele dintr-o stare de jos să se laude cu înălțarea lui și bogatul dimpotrivă să se laude cu smerenia lui. Dumnezeu pe toți ne vrea ca să avem o atitudine plăcută, să nu ne credem mai superiori unii față decât alții și să înțelegem că în toate aceste lucruri este harul lui care ne ține. Dacă avem ceva, este pentru că Dumnezeu ne-a dat. Dacă avem înțelepciune, este harul lui că avem lucrul acesta. Dacă putem să discernem ziua de azi și putem să facem alegeri bune, este pentru că Dumnezeu ne-a binecuvântat. Eu spuneam mai departe, de la versetul 12, că copiii lui Dumnezeu, pe pământul acesta, în momentul în care trec prin necazuri ei sau prin ispită, ei trebuie să rabde ispită. Și ei spunea în felul următor, ferice de cel ce rabde ispita, căci după ce a fost găsit bun, va primi cununa vieții pe care a făgăduit-o Dumnezeu celor ce îl iubesc. Un alt lucru pe care îl spunea Iacob, spunea în felul următor,
Toți cei care suntem aici cunoaștem că toți avem probleme. Orică suntem copii al lui Dumnezeu, orică nu suntem copii al lui Dumnezeu, toți avem probleme. Dar noi cei care suntem aici trebuie să avem o bucurie și să înțelegem că ceea ce primim, tot ceea ce primim, primim de la Dumnezeu. Și El spunea în felul următor, nu vă înșelați, prea iubiții mei, frați, orice ni se dă bun și orice dar de săvârșit este de sus, coborându-se de la Tatăl Luminii, în care nu este nici schimbare, nici umbră de mutare. Aș vrea să înțelegem că noi, ca și copii al lui Dumnezeu, trebuie să avem bucuria aceasta și mulțumirea aceasta că Dumnezeu este în controlul tuturor lucrurilor. Noi avem multe motive. Avem multe motive pentru care să-i mulțumim. Avem multe motive pentru care să spunem că Dumnezeu, care este bun, a făcut lucruri bune pentru noi. Putem să privim de multe ori la sănătatea noastră, la binecuvântarea care o avem în țara aceasta. La felul în care cei mai mulți dintre noi au venit în țara aceasta, poate cu unii cu un vapor, alții cu un bagaj, alții cu două. Și în urma acestor lucruri am putea tot să aliniem camioane, mașini, case. Și toate aceste lucruri sunt binecuvântarea lui Dumnezeu. Și El ni le-a dat. Și noi, cei care suntem aici, înțelegem că orice ni se dă, este de la Dumnezeu și noi mulțumim pentru aceasta. Apostolul sau Iacov venea și continua mai departe și spunea că copiii lui Dumnezeu, în vremea aceasta în care sunt, trebuie să fie aceia care să-și controleze reacțiile și felul în care se poartă între oameni. Și el spunea în felul următor, știți bine lucrul acesta, prea iubiții mei frați, orice om să fie grabnic la ascultare, încet la vorbire, zăbatnic la mânie, căci mânia omului nu lucrează neprihănirea lui Dumnezeu. Copiii lui Dumnezeu trebuie și în felul acesta să fie oameni înțelepți. Felul în care vorbesc, felul în care se raportează la ceilalți, denotă felul în care noi suntem. Dacă Dumnezeu aduce ploaie, mulțumim pentru ploaie. Dacă Dumnezeu dă soare, mulțumim pentru soare. Dacă Dumnezeu face lucrurile, le face în felul în care este bun pentru noi. Și noi trebuie în același timp să avem un caracter, o reacție și întotdeauna o stare de mulțumire. Dar Iacob continua mai departe și spunea un lucru asupra căruia aș vrea să rămân și cuvântul acesta spune în felul următor. Primiți cu blândețe cuvântul slăbit în voi care vă poate mântui sufletul. Copiii lui Dumnezeu în vremea aceasta în care sunt au nevoie de cuvântul lui Dumnezeu. Noi de cele mai multe ori credem că este suficient doar să avem Duhul Sfânt. Noi credem că este suficient doar să acceptăm jertfa Domnului Iisus Hristos și este suficient. Dar așa cum ni se amintea dimineață și ne spunea că există o alergare, și alergarea aceasta se face pe baza anumitor reguli. Noi nu putem să alergăm oricum, dar dacă există un maraton, există o dată când se face, există un regulament, există o ținută, există un fel în care noi trebuie să alergăm. Toate aceste lucruri le găsim în cartea aceasta, în Cuvântul lui Dumnezeu. Ori de câte ori vrem să găsim ceva, găsim aici. Dacă vom privi la înaintașii noștri, la felul în care ei au trăit, vom avea de învățat. Dacă vom privi la felul în care au fost ispitiți, noi vom avea de învățat și vom învăța felul în care ei s-au raportat ceea ce a fost greșit, ceea ce a fost bun. Și noi, ca și oameni înțelepți, ar trebui să învățăm din greșelile lor, pentru că pentru aceasta Dumnezeu ne-a arătat lucrul acesta ca să învățăm. Oricând am privit la cuvântul acesta, dacă am privit la legea lui Moise sau la cuvântul nou, toate aceste lucruri, așa cum este menționat, este cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că lucrul acesta ne este spus. Dacă vom privi la ceea ce spune Iacov, spunea despre cuvântul acesta la versetul 18, că acest cuvânt este un cuvânt al adevărului. El spunea mai departe despre acest cuvânt în versetul 21, partea a doua, că este un cuvânt care poate mântui sufletul. El spunea la versetul 25 în felul următor că este o lege desăvârșită sau un cuvânt desăvârșit. Este o lege a slobozeniei care dă libertate. Și mai mult decât atât spune, pentru aceia care împlinesc cuvântul acesta, au și parte de fericire.
Dragi frați și surori, eu cred că sunt suficiente motive ca să ne aplecăm mai serios asupra acestui cuvânt. Pentru că în El găsim credință, în El găsim adevăr, în El găsim Duh, în El găsim viață. În acest cuvânt ne putem sfinți. Acest cuvânt este cuvântul lui Dumnezeu. Și de aceea cred că este important ca să înțelegem lucrul acesta și prima parte a versetului spune în felul următor: mai înainte de a primi cuvântul cu blândețe, mi se aduce o atenționare și spune așa: depădați orice necurăție și orice revărsare de răutate și mai pe urmă primiți cu blândețe cuvântul sădit în voi. Lucrul acesta este foarte important. Noi de cele mai multe ori am vrea în același vas să punem și necurăția și cuvântul. Dar sunt lucruri contradictorii. Exact cum am încercat să punem în întuneric să băgăm lumină, lucrurile se vor schimba. Exact cum am încercat să punem într-o mizerie, să punem lucruri de valoare. Cuvântul Domnului ne spune lucrul acesta și în Coloseni, în 2 Timotei, cuvântul Domnului spune așa, la versetul 19, în capitolul 2. Totuși temelia tare a lui Dumnezeu stă nezguduit, având pe cetea aceasta, Domnul cunoaște pe cei ce sunt al Lui. Și partea a doua spune în felul următor: oricine rostește numele Domnului să se depărteze de fără de lege. Lucrul acesta îl menționează și Apostolul Petru în capitolul 2 și spune așa, de la versetul 1: lepădați dar orice răutate, orice vicleșug, orice fel de prefăcătorie, de pismă și de clevechie. Și ca niște pruși născuți de curând să doriți laptele duhovnicesc curat, care prin el să crește spre mântuire. Amin. Primul lucru pe care noi, ca și oameni și ca și creștini, trebuie să-l facem, este să ne pădăm necurăția. Să ne privim în dreptul nostru, în viața noastră și va trebui să ne facem o curăție personală în dreptul fiecăruia dintre noi. Pentru că altfel nu vom fi în stare să primim acest cuvânt. S-ar putea să credem că de fapt nu este pentru noi, este pentru altcineva, nu ne atinge pe noi, este pentru alții de lângă. Dar în momentul în care ne vom vedea viața noastră așa cum este realitate, vom înțelege că avem nevoie de cuvânt. Și Apostolul venea și spunea în felul următor, că cuvântul acesta trebuie primit cu blândețe, cuvântul săbit, ca să putem să ne mântuim sufletul. Gândiți-vă din punct de vedere omănesc în momentul în care omul răsad, aici spune săbit. Poate cei mai mulți dintre noi cunoaștem felul în care o plantă este pusă în pământ. Copiii cred că au făcut anumite experimente la școală și au încercat să pună o sămânță în pământ. Au pus o mică foaie de hârtie, au dat-o și cu timpul sămânța aceea a început să crească. În același fel, cred că trebuie să ne raportăm și noi la cuvântul acesta și el spune: priviți cu blândețe, priviți cu atenție, cu mare grijă. Sămânța aceea, dacă o punem în pământ astăzi, o udăm duminica și o mai udăm duminica viitoare, credeți că va crește? Sămânța aceea are nevoie să fie udată în fiecare zi. Dar nu trebuie udată nici prea mult, nici prea puțin. Sămânța aceea, ca să crească, are nevoie și de soare. Este valabil și în dreptul nostru și înaintea cuvântului Dumnezeu. Cuvântul acela sau sămânța aceea trebuie să fie avut mare grijă, mare atenție în felul în care o primim. Și un pic dacă am încercat să strângem sămânța aceea în momentul în care este mică și a dat un mic de star, imediat s-a rupe. În același fel, noi cei care suntem aici, în momentul în care auzim cuvântul lui Dumnezeu, trebuie să-l primim cu atenție, cu grijă, ca pe o comoară a lui Dumnezeu. Trebuie să avem grijă de acest cuvânt și să-l sădim în fiecare zi. Să ne aplecăm asupra lui. Psalmistul spunea despre felul în care tânărul își va ține curată cărarea. Dar și bătrânul, și părintele, și tatăl, și mama, și bunicul, tot în același fel își va ține curată cărarea îndreptându-se după acest cuvânt. Nu există un alt dreptare al cuvântului. Aș vrea să vă întreb un lucru în seara aceasta. Câți dintre dumneavoastră aveți cuvântul lui Dumnezeu, Biblia aceasta la dumneavoastră? Câți dintre dumneavoastră, mai mult decât cuvântul acesta scris, îl avem cu noi, câți dintre voi sau câți dintre noi toți iubim acest cuvânt? Pentru că este de multe ori
S-ar putea să cărăm cuvântul acesta și să-l avem ca și obișnuință în casa noastră, în mașină, în biserică. Dar câți dintre noi iubim acest cuvânt? De cele mai multe ori, dacă ne uităm, oamenii și, în general, societatea se învârte în jurul lucrului pe care îl iubești. Dacă tu iubești o mașină, iubirea ta se va învârti tot timpul în jurul mașinilor, vei căuta lucruri despre mașini și vei face lucruri care să îți stârnească dragoste. Dacă va exista un alt lucru, cu siguranță te vei apropia de lucrul acela, dar în momentul în care tu iubești cuvântul lui Dumnezeu, tu vei fi acela care vei găsi plăcere în acest cuvânt. Pentru că cuvântul Domnului spune și Ioan menționa lucrul acesta. Și spunea în felul următor, la capitolul 2 din 1 Ioan, spune așa: prin aceasta știm că îl cunoaștem dacă păzim poruncile lui. Cine zice, îl cunosc și nu păzește poruncile lui, este un mincinos și adevărul nu este în el. Dar cine păzește cuvântul lui, în el dragostea lui Dumnezeu a ajuns desăvârșită, prin aceasta știm că suntem în el. Unul din lucrurile pe care ar trebui să ne gândim este cât de mult îl iubim pe Dumnezeu. Și la cuvântul acesta am putea să spunem că toți îl iubim. Dar câți dintre noi iubim cuvântul acesta lui Dumnezeu? Câți dintre noi facem din el ca și o literă a legii pe care noi trebuie să o respectăm și să o împlinim? Pentru că cuvântul spune, cine păzește cuvântul lui, în el dragostea lui Dumnezeu a ajuns desăvârșită. Este un lucru la care trebuie să medităm. Felul în care noi îl iubim pe Dumnezeu se raportează și în felul în care urmărim, citim și împlinim cuvântul lui. Dumnezeu ne-a lăsat această epistolă a dragostei, această veste bună a Evangheliei. Dar oare noi, cei care suntem aici, suntem capabili să iubim acest cuvânt? Dacă îl iubim pe Dumnezeu cu adevărat? Cuvântul spune mai departe că omului Dumnezeu trebuie să primească cuvântul, dar omului Dumnezeu nu trebuie să se limiteze doar la atât. Am primit cuvântul acesta și mă opresc aici. Omului Dumnezeu trebuie să meargă mai departe și spune așa: fiți împlinitori ai cuvântului, nu numai ascultători, înșelându-vă singur. Eu cred că nu va fi de niciun folos dacă am plecat acasă și v-aș da un pachet de mâncare sau o sumă de bani sau orice altceva și l-ați primit. Dacă nu v-ați folosit de el, nu v-ați rănit trupul sau nu ați folosit ceea ce aveți. În același fel, eu cred că cuvântul Domnului, pe lângă faptul că trebuie primit cu atenție, cu blândețe, dându-i acestui cuvânt o importanță ca și unei comori, acest cuvânt trebuie să fie împlinit. Pentru că dacă nu îl împlinim, cuvântul Domnului spune atât de frumos, noi cei care suntem aici ne înșelăm singuri. Nu sunt eu care spun lucrul acesta, ci este Iacob insuflat de Dumnezeu. Pentru că noi cei care suntem aici credem ceea ce spune cuvântul Domnului și Apostolul Pavel, în momentul în care îi spunea lui Timotei, spunea la capitolul 3 cu versetul 16 că toată Scriptura este insuflată sau este de la Dumnezeu. Deci dacă Dumnezeu ne cere nouă, celor care suntem aici, să împlinim acest cuvânt, noi ar trebui să spunem da și amin. Lucrul acesta ar trebui să fie pentru noi o prioritate a vieții, pentru că acesta este cuvântul lui Dumnezeu. Alături de Duhul Sfânt, alături de Domnul Iisus Hristos, noi trebuie să privim serios la acest cuvânt, pentru că acesta este cuvântul lui Dumnezeu. Cuvântul spune mai departe și menționează în felul următor. Există oameni în lumea aceasta care, așa cum este menționat, folosesc numele Domnului și spun doar atât. În Luca, în capitolul 6, spune felul următor, 6 cu 46, spune așa: de ce îmi ziceți Doamne, Doamne, și nu faceți ce vă spun eu? Era o întrebare pe care Domnul Iisus Hristos o spunea în vremea aceea și rămâne o întrebare valabilă și pentru noi în vremea aceasta. De ce spunem Doamne, Doamne, mai înainte de a spune cuvântul Domnului, a trebuit să ne curățăm și când spunem cuvântul Domnului, a trebuit să-L și împlinim. Și El face o asemănare și spune despre felul în care este un om care împlinește acest cuvânt.
Și el spune așa la versetul 47 din Luca, capitolul 6. O voi arăta cu cine se aseamănă un om care vine la mine, aude cuvintele mele și le face sau le împlinește. Și el spune așa. Se aseamănă cu un om care, când a zidit o casă, a săpat adânc înainte, a așezat temelia pe stâncă, a venit o revărsare de apă, s-a năpustit sub voiul peste casa aceea, dar n-a putut să o platine pentru că era zidită pe stâncă. Acesta este omul care privește asupra cuvântului, îl primește și îl împlinește. Și voie vin și peste cei care ascultă cuvântul și peste cei care n-ascultă cuvântul. Dar între unii și alții există o diferență. Diferența o face acest cuvânt împlinit și spune că omul acela are o temelie și omul acela spune cuvântul Domnului că nu se clatină în momentul în care vin încercările și problemele. Pentru aceia care doar citesc cuvântul și spune asta e pentru evrei, asta era valabil pentru romani, asta e pentru cei vechi, asta e în legea veche, asta e în legea nouă, asta nu e pentru noi, asta e pentru România, e pentru francezi. S-ar putea să ne asemănăm cu omul acela care și-a zidit o casă și spune așa, cine aude și nu face, se aseamănă cu un om care a zidit o casă pe pământ, fără nicio temelie. Și despre omul acela spune că în momentul în care și-a zidit casa, și-a năpustit sub volul asupra ei, ea s-a prăbușit îndată și spune așa, prăbușirea acestei case a fost mare. Ori de câte ori ne socotim cuvântul acesta și îl dăm deoparte, pierderea noastră este o pierdere mare. Și omului Dumnezeu, din vechime, înțeleptul Solomon spune în felul următor, pentru aceia care consideră că cuvântul acesta nu se mai poate da deoparte, el spune în felul următor, cine ne socotește cuvântul Domnului, se pierde. Și spunea mai departe, dar cine se teme de poruncă este răsplătit. Învățătura înțeleptului este un izvor de viață ca să abată pe om din cursele morții. Cuvântul acesta este un cuvânt care ne poate salva de la moarte. Cuvântul acesta este un cuvânt care ne poate da un viitor și o nădejde, pentru că așa a spus Domnul Iisus Hristos. Cuvântul acesta este o călăuză pe drumul nostru pe acest pământ. Dar dacă suntem oameni înțelepți, pentru noi este un izvor de viață. Dar dacă ne considerăm înțelepți în felul lumii și ne socotim cuvântul lui Dumnezeu, pentru noi va fi o pierdere, ori de câte ori se va citi cuvântul lui Dumnezeu. El spunea și în capitolul 1, cu versetul 7, și spune așa, frica Domnului este începutul înțelepciunii și partea a doua spune așa, nebunii ne socotesc înțelepciunea și învățătura. Haideți să fim oameni înțelepți. Haideți să primim acest cuvânt al lui Dumnezeu cu blândețe. Să privim cuvântul acesta ca și un cuvânt care a venit din partea lui Dumnezeu, este insuflat de Dumnezeu. Este un cuvânt care, așa cum spunea Sfânta Scriptură, este un cuvânt care este nouă, de folos. Este un cuvânt, cum este menționat în 2 Timotei, în capitolul 3, este un cuvânt care ne folosește în viața aceasta de fiecare zi. Este un cuvânt care ne învață, ne mustră, ne îndreaptă, ne dă înțelepciune, neprihănire. Pentru ca toți copiii lui Dumnezeu din biserica aceasta, spun eu, să poată să ajungă oameni desăvârșiți și cu totul destoinic pentru orice faptă bună sau lucrare bună. Dar acestea se pot face doar îndreptându-ne după cuvânt. Doar privind la acest cuvânt și căutând să-l împlinim. Pentru că altfel s-ar putea să ne înșelăm, spune cuvântul Domnului, și Apostolul Pavel trăgea un semnal de alarmă în capitolul 15 din cartea 1 Corinteni și el spunea în felul următor, există un degeaba pentru unii care au crezut și n-au împlinit. Și el spunea în versetul 1, vă fac cunoscut, fraților, Evanghelia pe care v-am propovăduit-o, pe care ați primit-o, în care ați rămas și prin care sunteți mântuiți, dacă o țineți așa după cum v-am propovăduit-o, astfel degeaba ați crezut. Există un singur fel. Apostolul Pavel a propovăduit-o. Cuvântul a rămas scris pentru noi ca și învățătură. Dar ceea ce este important pentru noi este să primim cuvântul acesta cu blândețe, dându-i atenție, aplecându-ne asupra lui în fiecare zi,
nu doar în momentul în care se citește în casa lui Dumnezeu. Fratele Gicu amintea dimineață și spunea motivația principală pentru care el a gândit la acest cuvânt a fost olimpiadă. Eu mă gândesc, copiii noștri care sunt aici ar trebui să aibă și ei motivația aceasta de a strânge cuvântul lui Dumnezeu în inima lor. Nu pentru olimpiadă neapărat, dar poate să-i ajute olimpiada aceasta. Faptul că înveți câteva capitole din Biblie poate să fie de folos în orice moment al vieții. Faptul că înveți câteva cuvinte pe de rost, tot timpul va fi folositor. Au existat foarte multe momente în viața mea, de multe ori când au fost întrebări și n-am înțeles multe lucruri. Dar de cele mai multe ori, când a fost lucruri de neînțeles, am avut un cuvânt sau o lumină și Dumnezeu mi-a spus printr-un verset, fără să mă gândesc. A spus așa. Și când am căutat de ce e așa, parcă prin cuvântul Domnului, fără mare lucru, doar un singur verset, un singur cuvânt, parcă m-a luminat. Dar dacă noi nu citim, dar dacă noi nu vrem să căutăm să aprofundăm acest cuvânt, oare credeți că Duhul lui Dumnezeu ne va aduce aminte de ceea ce nu știm? Credeți că Duhul lui Dumnezeu va veni și va planta o sămânță pe care noi n-am udat-o, n-am crescut-o, pe care noi nu ne-am ocupat, n-am căutat să-i dăm nicio atenție și așteptăm ca Dumnezeu să ne vorbească prin cuvânt. Dragi frați și surori, acest cuvânt spune în felul următor, că asupra acestui cuvânt noi trebuie să ne adâncim privirile. Și versetul 25 spune așa, dar cine își va adânci privirile în această lege a desăvârșirii? Și eu spun în felul următor, cine își va adânci privirea sau cine va cerceta în profunzime? Nu doar la suprafață. Cine va căuta să cerceteze în profunzime ceea ce e scris în cartea aceasta, în această carte desăvârșită, în această carte care dă slobozenie și va stărui în ea, sau un alt sinonim, va rămâne neclintit, statornic în acest cuvânt, căutând să împlinească acest cuvânt despre el, cuvântul Domnului și Dumnezeu, insuflând prin Iacob, spune că vom găsi fericire. Cuvântul acesta are o vechime de mai bine de 3500 de ani, dacă ne gândim. Dacă ne gândim la primele cuvinte pe care le-a scris omul lui Dumnezeu Moise, cu aproape 1500 de ani sau 1400 înainte de nașterea Domnului Iisus Hristos, 2000 de ani, după, toți cei care suntem aici ne place să avem lucruri care au fost temeinice și 3500 de ani un cuvânt care a adus fericire pentru oameni care l-au împlinit. Și am putea să spunem mai mult decât atât. Pentru că probabil cartea lui Iov a fost scrisă mai înainte. Cuvântul acesta a fost un cuvânt care a rămas statornic și nu s-a schimbat. Toți aceia care suntem în seara aceasta și dorim să avem parte de fericire. Toți cei care suntem în seara aceasta și dorim să avem parte de credință, de sfințire, de tămăduire, va trebui să ne aplicăm asupra acestui cuvânt. Știți că acest cuvânt este menționat ca și o sabie a Duhului cu care putem să ne luptăm? Domnul Iisus Hristos, în momentul în care a fost ispitit, a spus, este scris. În acest cuvânt, noi putem să biruim ispitele care vin dacă cunoaștem ceea ce este scris. Toți cei care suntem aici, dragi frați și surori, va trebui, prin îndemnul care aș vrea să vi-l dau în seara aceasta, este să ne punem viața în rânduială după acest cuvânt. Într-o împrejurare, un om al lui Dumnezeu, Isaia, s-a prezentat la Ezechia în momentul în care era bolnav și în capitolul 38 cu versetul 1 i-a spus în felul următor. Așa vorbește Domnul. Puneți în rânduială casa, căci vei muri și nu vei mai trăi. A fost un cuvânt care a fost pentru Ezechia, dar pentru noi rămâne valabil. Noi trebuie să ne punem noi și casa noastră rânduială după acest cuvânt. Și spunem, Doamne, ajută-ne! Amin. Pentru că fiecare dintre noi care suntem aici va veni un moment în care ne vom întâlni cu Dumnezeu. Și Amos spunea în felul următor, pregătește-te să te întâlnești cu Dumnezeul tău. Dar fiecare se va întâlni cu Dumnezeul căruia i-a slujit. Dumnezeul căruia i-a împlinit voia. Dacă noi am primit voia lui Dumnezeu, ceea ce e scris în cartea aceasta, ne vom întâlni cu Dumnezeul nostru. Dar toți ceilalți
Va veni un moment în care spune cuvântul Domnului că toți va trebui să ne înfățișăm înaintea scaunului de judecat. În momentul acela fiecare va da socoteală de binele sau răul pe care l-a făcut în momentul în care a trăit în trup. Dar și frații și surori, de câte ori ne punem un cuvânt, ne punem viața în acord cu acest cuvânt, noi suntem feriți de păcat, așa cum spunea Psalmul 119. Ori de câte ori ne punem în acord cu acest cuvânt, noi avem înțelepciune. Ori de câte ori ne punem în acord cu acest cuvânt, noi avem creștere și o creștere spirituală, pentru că Isaia menționa lucrul acesta și spunea în felul următor, că și după cum ploaia și zăpada care se coboară din cer și nu se mai întorc și udă pământul și îl fac să rodească și să odrăslească, pentru ca să dea sămânță semănătorului și pâine celui ce mănâncă, tot așa și acest cuvânt al lui Dumnezeu, care iese din gura mea, nu se va întoarce la mine fără rob, spunea Dumnezeu, și va face voia mea și va împlini planurile mele. Și continua mai departe și spunea, da, veți ieși cu bucurie și veți fi călăuzit în pace. Munții și dealurile vor răsuna și veselia înaintea voastră și toți copacii din câmpie vor bate din palme. În locul spinului se va înălța chiparoșul și în locul mărăcinilor va crește mirul. Și lucrul acesta va fi o slavă pentru Domnul, un semn de ieșit nepieritor. Lucrul acesta se poate întâmpla în momentul în care noi ne punem viața rânduială cu cuvântul lui Dumnezeu. Un alt lucru pe care este menționat și care cred că fiecare dintre noi ne aducem aminte și de omul lui Dumnezeu Iosua și îndemnul pe care a venit din partea lui Dumnezeu pentru el. Noi cei care suntem aici, dacă ne punem viața în rânduială după acest cuvânt al lui Dumnezeu, viața noastră va avea un scop și viața noastră va fi după voia lui Dumnezeu. Dumnezeu îi spunea lui Iosua în capitolul 1 și spunea felul următor: întărește-te numai și îmbărbătează-te lucrând cu credincioșie după toată legea pe care ți-a dat-o robul pe Moise. Nu te abate de la ea, nici la dreapta, nici la stânga, ca să izbutești în tot ce vei face. Cartea aceasta legii să nu se depărteze de gura ta. Cugeta asupra ei zi și noapte, căutând să faci tot ce este scris în ea, atunci vei izbuti în toate lucrările tale și atunci vei lucra cu înțelepciune. Cartea aceasta lui Moise, dați-mi voie să vă spun, este o carte a lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu este acela care, așa cum este menționat în Exodul 32, este acela care, când Moise a prezentat tablele legii, spune cuvântul Domnului în versetul 16, că tablele erau lucrarea lui Dumnezeu. Și scrisul era scrisul lui Dumnezeu, se fac pe tablă. Dacă degetul lui Dumnezeu a scris aceste lucruri pentru noi, este pentru ca noi să le împlinim. Să împlinim cuvântul Scripturii și să avem un rost în lumea aceasta. Și Iacov venea și spune același lucru. Omul fericit în lucrarea lui este omul care împlinește cuvântul lui Dumnezeu. Îndemnul meu pentru fiecare dintre noi în seara aceasta este să privim cu seriozitate. Să căutăm în fiecare zi să citim din cuvântul acesta. Să căutăm în fiecare zi să medităm la cuvântul acesta și să-l împlinim în fiecare zi. Nu ne este suficient doar o dată pe săptămână, nu ne este suficient doar în momentul în care suntem invitați să dăm un îndemn la ora de rugăciune sau la predică. Este mai mult decât atât, cuvântul Domnului spune că este o hrană pentru fiecare dintre noi și Domnul Iisus Hristos în momentul în care a fost ispitit a spus, omul nu va trăi doar cu pâine, și cu orice cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. În cartea aceasta putem să găsim cuvintele lui Dumnezeu. În cartea aceasta, noi putem să avem viață dacă trăim cuvintele lui Dumnezeu. Vă îndemn să continuați să meditați la lucrul acesta și, așa cum spune cuvântul Domnului, să ne facem fiecare rânduială în dreptul nostru. În dreptul nostru personal, în dreptul casei noastre, și mai pe urmă să ne rugăm lui Dumnezeu ca să facă rânduială în biserică. Pentru că degeaba spunem noi, Doamne, fă biserica să fie bine, dar la noi în casă nu contează. Doamne, fă bine în biserică, dar în viața mea nu contează. Apostolul Iacob spunea, primiți fiecare în parte cu blândețe cuvântul, fiecare împliniți cuvântul,
Fiecare puneți-vă viața în rânduială după cuvânt și mai pe urmă Dumnezeu va lucra după cuvântul Său. Amin. Amin. Frați și surori, timpul rânduit părtășii din seara aceasta se apropie de final. Probabil că unii vă întrebați dacă eu am avut în vedere să mai completez ceva. În seara asta nu. Aș vrea să închem cu rugăciune. Aș vrea să rugăm pe Dumnezeu să ne ajute să punem la inimă cuvântul Lui. Și orice lucru care în viața noastră găsindu-se se pune de-a curmezii și rugăm primirii cuvântului Lui Dumnezeu, să rugăm pe Dumnezeu să ne ajute să-L dăm nouă parte. Aceasta este cea mai înțeleaptă atitudine din partea noastră și ca să putem împlini, avem nevoie de ajutorul Lui Dumnezeu. Să ne rugăm în sensul acesta. Am să vă invit să ne ridicăm în picioare împreună. Să-i mulțumim Domnului pentru binecuvântările pe care mi le-a rânduit pe-a lungul zilei de astăzi. Să ne credințăm soarta pe mai departe în mâna bună a Domnului. Săptămâna care stă în fața noastră poate să aducă o mulțime pe lucruri neprevăzute. Dar cu Domnul vom trece biruitor prin toate. Amin. Ne rugăm mult.